Bună, Ilona, și spune-mi, te rog frumos, cum ți se pare atmosfera de la festival? Îmi place foarte mult, chiar mă bucur că am descoperit festivalul ăsta. Recunosc că am un regret că nu am fost anul trecut. Înțeleg că anul trecut a fost prima ediție. Sunt foarte fericită și mi se pare că am descoperit ceva minunat și abia aștept să vin anul viitor. Ce artist îți doreai cel mai mult să vezi? Evident că mi-am dorit să vin la Andreea Bocelli și am rămas marcată de ceea ce s-a întâmplat aseară și în seara asta am preferați. Pe cine? Sincer, îmi place și Ara și îmi place și Lorin. Ok. Deci o să stau până la final, deși sunt însărcinată în luna a 7-a și ieri am rezistat 5 ore, deci am venit la 5, nu la 6 și am plecat la 11. Și azi la fel, am venit la 5. Deci trag de rezistăm. Și da, mai rezistăm. Nu pot să ratez chestia asta, fiindcă îmi place foarte mult. Și la anul pe cine ai vrea să vezi? Habar n-am, nu știu. Acum că a zis Mihai Morar, Celine Dion, parcă mi-a trezit așa o chestie. Am zis, cum ar fi? Da, mi-ar plăcea, de ce nu? Ok, și hai să descriem festivalul în 3 cuvinte. Ce cuvinte crezi tu că îl caracterizează? Eleganță, deși nu e cazul meu, dar înțelegeți că sunt într-un anumit context și trebuie să-mi aleg altfel hainele, deci am zis eleganță, distracție și mix, aș zice. Ok. Pentru că mi se pare că e un mix de generații foarte interesant și apreciez faptul că am văzut și oameni în vârstă, am văzut și tineri în același context și mi se pare extraordinar că s-a întâmplat un festival care să unească atâtea generații. Da, e chiar wow, foarte tare. Bravo și felicitări organizatorilor, mi se pare extraordinar. Și vrei să ne spui și o amintire de neuitat din viața ta? Acum că sunt în contextul ăsta, sigur că una dintre cele mai frumoase amintiri care va rămâne în viața mea este ziua în care am aflat că sunt însărcinată. Deci ce frumos! Asta ar fi. Acum și e și proaspătă, o am proaspătă în minte, știi? Mulțumim mult de tot și distracție plăcută în continuare. Mulțumesc.